Aurul este cunoscut ca metal prețios din mileniul 4 înainte de Hristos. A fost prețuit de sumerieni, egipteni, azteci, incași, populația Maya, greci și romani, care l-au folosit mai întâi ca obiect de cult, iar apoi ca monedă. Monedele egiptenilor antici, fiecare cântărea 14 grame, erau bătute din aliaj de aur. Primele monede libiene din secolul 7 înainte de Hristos erau făcute dintr-un aliaj aur-argint și cântăreau tot 14 grame. Iar monedele aureus din Roma antică aveau 4,5-8,2 grame. Simbol al bogăției și puterii, aurul a rămas un standard monetar până în zilele noastre. A început să fie utilizat și în tehnologia modernă, mai ales în electronică și optică. Se crede că aurul încetinește procesul de îmbătrânire, alungă tristețea, se descarcă în apă călduță, apoi se reîncarcă pentru scurt timp la soare. Se găsește în depozite hidrotermale, aluviuni și zone de oxidare. Aurul se exploatează în întreaga lume. Mine străvechi din India, în funcție de multe secole, ajung la 3000 de metri adâncime. Depozite importante se află în Japonia, Filipine, Noua Guinee, Fiji, Noua Zeelandă. Blocuri uriașe de aur nativ de 68 de kilograme, 71 de kilograme au fost descoperite în Australia, Australia de Sud, Australia de Vest, în Victoria, în Queensland, descoperind în Colorado, California, o pipetă de 35 de kilograme lângă Sacramento. Nevada, Alaska și Dakota de Sud. Aurul este prezent și în multe localități din Canada, Yukon, teritoriile de nord-vest, aproape toate provinciile cu depozite celebre din Ontario și Quebec. Aurul este extras și în Mexic, San Salvador, Republica Dominicană, Chile, Peru, Columbia, Brazilia. În Chile s-a descoperit o pipetă de 153 de kilograme, iar o alta din Brazilia cântărea 62,3 kg. Aproape toate țările din Africa au produs aur. Din perspectivă istorică, cele mai importante mine au existat în Egipt. Deși există depozite importante în Ghana și Zimbabwe, cel mai mare producător din lume este Africa de Sud. În Africa de Sud este cea mai adâncă mină de aur din lume. În 1975 avea 3840 de metri. În Rusia, alt mare producător, aurul a fost extras în trecut din minele din munții Ural. În 1842 a fost descoperită lângă Mias o pipetă de 36 de kilograme, iar în 1936 alte două pipete de 14 și respectiv 9,4 kg. În prezent, exploatarea în Rusia este concentrată în Siberia. O producție importantă de aur o are și Uzbekistan. Aurul se întâlnește și în Germania și numeroase depozite de importanță istorică sunt recunoscute și în Republica Cehă și în Slovacia, vechi de peste 1000 de ani. Principalele mine din Europa se află în România, în poligonul aurifer dintre Brad, Baia de Arieș, Săcărâmb și Roșia Montană. Alte depozite de importanță mai mică se află în Franța, Suedia și Finlanda. Utilizat pentru confecționarea bijuteriilor, obiecte decorative, placări, întrucât aurul este moale, este aliat cu argintul sau cupru, aur roșu, uneori cu nichelul, aurul alb.
Conținutul de aur este exprimat 1 la 1000, aur pur 1000 pe 1000. Termenul de carat, un carat egal 1 din 24. Este folosit aurul pur. Aurul pur are 24 de carate, spre deosebire de carat, un carat 200 mg, unitate de măsură a greutății pentru pietre prețioase. La bijutieri, finețea aurului utilizat este de 585 de 14 carate, 375 8 carate și 750 18 carate.